adevărata încercare nu vine doar din afară, ci mai ales din labirintul interior al conștiinței sale. Romanul, am spune noi, este un amestec între confesiune, atmosferă istorică, explorare psihologică în care trecutul și prezentul se suprapun firesc. Am spune noi, e un fel de Robinson modern. Protagonistul caută insula lui de libertate într-o lume care îl împinge permanent în limitele propriei vulnerabilități. Și aici aș dori să mă opresc și să nu divulg prea multe. Observ că ai atașat aici pe măsuța noastră un exemplar pe care îl amintesc și Biblioteca Părinților. Raul, dacă ne poți spune mai mult despre cum te-a inspirat să vii cu acest volum și de ce nu să ne vorbești despre acel moment definitoriu pentru tine, momentul în care ai spus acum este momentul să public volum. Da, eu am început în jurul vârstei de 20 ceva de ani să scriu poezii. Mult timp am scris numai poezii și mă gândeam că nu voi reuși niciodată să scriu un roman. Mă consideram mai degrabă un alergător de cursă scurtă, nu lungă. A fost și o perioadă de pauză în care m-am axat foarte mult pe dezvoltarea profesională. Iar la un moment dat m-am sculat de dimineață, era o sâmbătă și mi-a venit inspirația să scriu o scurtă povestire. De fapt, am gândit-o mai mult ca o reflecție, ca să o postez pe Facebook și am zis până la urmă aș putea să o numesc povestire sau schiță. I-am dat numele de Paznicul Farului, deci aceasta a fost tranziția mea spre proză. Și cum am ajuns să scriu acest roman este foarte interesant. Eram pe la începutul anului 2024 și am avut un vis. Eu visez foarte mult, în fiecare noapte, cu foarte multe amănunte și... Visez și în culori. Aș putea spune că trăiesc o a doua viață prin vise și exact în acel vis am văzut, se făcea că era o casă misterioasă, era decorată foarte frumos, era o bibliotecă extraordinară în acea casă și acolo era romanul Robinson Crusoe. Deci romanul Robinson Crusoe apare întâmplător în această carte, nu că aș fi vrut eu dinainte să-i dau vreo semnificație sau vreun simbol. Deci am văzut această carte și în această casă se petreceau lucruri misterioase și atunci m-am trezit de dimineață și am zis acum mă voi apuca să scriu și m-am așezat la computer. Cred că prima oară, de fapt, pe hârtie am făcut un plan. Am făcut un plan al romanului, am încercat să dau nume personajelor, să conturez o acțiune și toată ziua practic m-am ocupat cu acest lucru. În plus, pentru unul dintre personajele cărții, Omer Săvinescu, m-a inspirat și un pacient pe care l-am avut în locul unde lucrez. În fine, am făcut planul pentru această carte, i l-am arătat soției ca să-i cer părerea, a fost foarte încântată și în momentul acela am făcut o postare pe Facebook în care am descris tot, i-am dat și un nume provizoriu, În căutarea lui Robinson, și în momentul în care am făcut această postare, o grămadă m-au felicitat, au crezut că romanul este deja scris, dar nici vorbă de acest lucru. Eu am început meticulos să scriu în fiecare zi și nu aveam un plan chiar foarte detaliat. Detaliile, colateralele s-au arătat în fiecare zi pe măsură ce avansam și pot să spun că practic eram numai cufundat în această lume a romanului. Mergeam pe stradă, vorbeam cu oamenii, dar gândurile mele erau la acest roman.
Apoi mi-au apărut tot felul de pacienți interesanți în munca mea care m-au inspirat pentru unele personaje. De fapt, aș putea spune că aproape toate personajele au, într-un fel sau altul, un corespondent real. Deci cam aceasta ar fi povestea romanului. A durat aproape 9 luni de zile ca să-l scriu. Am avut și un examen important pentru cariera mea în care a trebuit să mă întrerup. Au fost și concedii și de fiecare dată trebuia să fac puțin efort ca să revin în lumea romanului. Mulțumesc foarte mult, Raul. Întrucât acțiunea romanului este plasată într-o perioadă pe care nu toți, cel puțin cei tineri, nu sunt familiarizați cu ea, acea perioadă comunistă. Din ce perspectivă, sau mai bine zis, crezi că cei tineri au reușit să înțeleagă mesajul din spatele cărții, să înțeleagă exact această tranziție dintre comunism și lumea de acum? Poate cartea fi citită și de un public mai tânăr? Da, sigur, mi-aș dori foarte mult să fie citită și de un public mai tânăr. Eu am trăit 10 ani din viața mea în comunism și pot să spun că a fost o perioadă foarte fericită din viața mea. Eu am prins foarte puțin din aspectele negative de care se tot se vorbește și s-a scris. Și trebuie să spun de la început, nu este gândit ca un roman politic, că comunismul a fost bun sau rău, nu, este numai un background, un fundal al romanului și eu cred că ar fi foarte interesant pentru generația tânără să aibă așa o privire de ansamblu, cam cum s-a trăit în aceste vremuri, care au fost restricțiile din aceste vremuri, restrângerile și care au fost micile bucurii pe care am încercat să le descriu cum le-am trăit eu și din povestirile altora. Dar oricum pot să spun că mă amintesc foarte multe din această perioadă și chiar încurajez generația tânără să arunce puțin o privire în spate legat de cum au trăit părinților, bunicilor. Mulțumesc frumos! Da, a fost bine punctat, romanul de față nu este un roman politic. Reîntorcându-ne la personaje, la lumea personajelor conturate, personajele tale feminine au roluri importante în evoluția protagonistului. Ne poți spune cum au fost ele construite? Te-ai inspirat din persoane reale? Ai avut, nu știu, anumite tehnici pe care le-ai utilizat pentru ca acestea să se poată distinge, să aibă o voce proprie, autentică? Da, legat de personajele feminine, cred că sunt mai mult o creație a minții mele. Bineînțeles, am pus anumite trăsături din diverse personaje pe care le-am cunoscut sau am avut experiențe în cursul vieții mele. Da. Mulțumesc! Încă nu am abordat titlul romanului. De ce ultima ispită? Ce simbolizează această ispită în parcursul lui Robert? Da, ultima ispită poate să aibă mai multe înțelesuri. Chiar am citit o recenzie foarte frumoasă de pe internet, apărută la un anticariat sau un magazin de carte, cred că din Craiova, și chiar m-a impresionat foarte mult interpretarea care a fost dată la această ultimă ispită. Eu nu m-am gândit de fapt la acest lucru și... Ne poți împărtăși puțin din acea recenzie sau ce anume te-a surprins? Da, ca o ultimă rezistență, ca o oază de libertate în fața opresiunii comunismului, ceva în genul ăsta, dar mă bucur că a fost interpretat așa și chiar așa îmi place ca fiecare cititor
să-și găsească propria lui interpretare și dacă mă întreb acum, poate nici nu știu să-ți spun exact la ce m-am gândit, dar m-am gândit ceva mai degrabă la modul personal, la dezvoltarea lui Robert, la ultima ispită din viața lui, mai mult decât treaba cu comunismul pe care am citit-o, dar mie îmi place foarte mult să lucrez cu simboluri și nu vreau să stric magia cititorului și de aceea o să las pe fiecare să interpreteze liber acest lucru, care ar putea fi ultima ispită și nici nu aș vrea să dau un spoiler din exact. Acțiunea romană. Vorbind de Robert, în numeroase scene, afecția lui Robert devine mai puternică decât acțiunea propriu-zisă. În ce măsură romanul tău urmărește o inițiere interioară mai degrabă decât una socială? Vreau să spun că acest lucru îl găsesc de bază în scriere și în romanele mele, ceea ce gândesc personajele și mai ales luptele interioare ale personajelor, cred că sunt luptele noastre din viața de zi cu zi și nu aș putea să concep un roman fără acest lucru, că am scris un thriller, că le etichetăm ca thriller sau ca horror sau ca, în fine, polisier. Umanitatea primează pentru tine, să înțeleg. Sigur că da, acesta este cel mai important lucru, poate și din perspectiva dezvoltării mele profesionale pe care mi-am ales-o. Mulțumesc! Povestea ta, Raul, atinge relații complexe, familiale, sentimentale, profesionale. Cum ai calibrat echilibrul dintre realismul psihologic și constrângerile istorice ale epocii? Da, legat de constrângerile istorice, deci am dorit să le consemnez, să fie prezente în roman, dar nu să joace un rol esențial în acțiunea romanelor. Deci personajele interioare, luptele lor și mai ales ca cei care citesc, generațiile care au trăit în aceste vremuri, poate le trezește un sentiment de nostalgie, să se simtă puțin aruncați în timp, să mai trăiască partea frumoasă a acestor vremuri, pentru că a fost și o parte frumoasă. Iar pentru generațiile viitoare să înțeleagă cam cum se trăia în aceste vremuri. Mulțumesc! Trebuie să mărturisesc că am apucat să trăiesc acele vremuri și consecințele care au urmat imediat după. Dar da, este foarte important să avem și această perspectivă, să vedem și binele din întuneric și sper ca romanul tău să fie citit de cât mai mulți tineri, pentru aș putea înțelege trecutul, a nu repeta, aș putea înțelege părinții, familia și pentru a încerca să facă ceva mai bine pentru prezent și pentru viitorul tuturor. Și pentru a nu te reține mai mult, astfel încât să ai timp suficient pentru fiecare persoană din public, poze, autografe, aș dori să-ți adresez o ultimă întrebare, Raul, dacă îmi permiți. Romanul explorează ideea că fiecare om caută propria insulă de libertate. Cum ai defini această insulă în viziunea ta și ce compromisuri presupune găsirea ei? Cred că nimeni nu ar trebui să facă compromisuri în viață. Cred că toți ar trebui să ne urmărim visurile, indiferent de regimul politic care este, de situația familiară, de profesională, pur și simplu să visăm cu ochii deschiși și să mergem drept înainte spre ceea ce ne dorim să devenim, spre locul unde dorim să ajungem. Cred că acesta este cel mai important lucru și ca mesaj și bineînțeles că mi-aș dori câți mai mulți din generația tânără să citească cartea mea. M-aș bucura foarte mult să se întâmple acest lucru. Și noi, dragii mei, cei prezenți, haideți să-i oferim un rând de aplauze lui Raul.
Felicitări încă o dată pentru acest volum minunat, Robinson Crusoe și Ultima Ispită. După cum bine știi, cineva din redacție deja e un mare fan. În continuare, vă invit pe toți la o sesiune de poze și autografe. Sau dacă mai este cineva acum doritor pentru o întrebare, să vorbească acum sau să tacă pentru totdeauna? În regulă, putem discuta mai multe aici în privat în sufrageria literară Creator. Mulțumesc încă o dată! Mulțumesc și eu!